Salutare oameni buni și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi vom discuta despre Galaxy A31. Iar mai departe în videoclip vom avea o mică de tot discuție despre trendul ăsta foarte ciudat în care se îndreaptă industria de telefonie mobilă. Iar aici mă refer la faptul că plătești mai mult pentru mai puțin. Dar până atunci hai să vedem cum s-a descurcat Galaxy A31 și cum a reușit Samsung să mă dezamăgească încă o dată în segmentul mid-range. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Dar înainte de a trece la treburile noastre, în cazul în care îți place aventura și vrei să-ți clătești ochii cu peisaje, poți să te abonezi la canalul nostru care se numește România din dronă, iar acolo poți vedea diferite orașe sau diferite scene cinematice trase cu drona și bineînțeles cu GoPro-ul. În interiorul cutiei găsim telefonul în sine, alături de o pereche de căști cu microfon, un cablu de date USB tip C și încărcătorul de 15W. Designul telefonului este în pas cu trendurile actuale, de la breton tip U la modulul pătrat al camerelor de pe spate. Materialul predominant este plasticul, iar pe față ecranul este protejat cu un strat de sticlă nespecificată, cel mai probabil Gorilla Glass. Sub acesta se ascunde un senzor optic pentru amprente. Față de A21s, A31 are un panou Full HD Plus ce măsoară 6,4 inch în diagonală, tehnologie Super AMOLED și o densitate de 411 pixel per inch. Culorile sunt vii, iar ecranul afișează elemente mici, precum corpul literelor cu o acuratețe foarte bună. În setări avem două opțiuni pentru culori, natural sau vivid, cea din urmă lăsându-ți posibilitatea să modifici temperatura de culoare, dar și canalele RGB separat. La capitolul foto, A31 vine echipat cu 4 camere, cea principală de 48 de megapixel f2.0, acompaniată de senzorul de 8 megapixel cu lentilă ultra-wide f2.2 și în final de două camere macro și depth, ambele de 5 megapixel f2.4. Nici la capitolul selfie, telefonul nu impresionează. Cadrele își pierd din detalii odată ce poza este mărită. În schimb, cei 20 de megapixel f2.2 reușesc să surprindă culori bine saturate și corect expuse. De asemenea, aceasta este folosită și pentru deblocarea facială, care, culmea, este și mai rapidă decât senzorul de amprente. Pe partea software, telefonul vine cu Android 10, alături de One UI 2.1. Puterea de procesare este asigurată de un chipset MTK Helio P65 alături de 4 GB RAM, iar capacitatea spațiului de stocare este de 64 de GB. Telefonul are și variante de 4 cu 128 până la 6 cu 128, toate acestea având suport pentru card microSD. Ei bine, uite că ne apropiem și de finalul discuției despre Galaxy A31. Per total, nu este un telefon rău. Îmi plac câteva chestii, însă mai multe neplăceri am la capitolul telefoane mid-range de la Samsung. Și aici vom vorbi mai departe despre motivul pentru care mă simt dezamăgit, nu doar de Samsung în general, dar de industrie. Bun. Ce îmi place la acest telefon? Ei bine, îmi place ecranul. Este un ecran care se vede foarte bine, este contrastant, este luminos și îmi place foarte mult că am posibilitatea să-mi aleg tonul de culoare, dar mă pot juca și cu red, green and blue. Este un ecran foarte bun pe care poți edita fotografii. Ai posibilitatea asta și dacă vrei să editezi fotografii on the go, ei bine, este un ecran destul de bun. Se văd bine fonturile mici, elementele mici, dacă te uiți de aproape nu vezi pixelii. Iar aici nu am ce să comentez. La capitolul ecran este unul destul de bun. Un alt aspect pe care îl îndrăgesc la acest telefon în particular este faptul că am două elemente pe care le regăsim la telefoanele premium, la capitolul software, și anume Edge Panel și Edge Lighting. Acestea două nu prea le vedem noi atât de des pe telefoanele ieftine de la Samsung, deși în ultima vreme am observat să apară aceste două elemente din ce în ce mai des. Iar la capitolul mid-range mă bucură foarte mult să văd că am aceeași experiență de utilizare software asemănătoare cu cea de pe telefoanele lor mai scumpe. La capitolul conectivitate stăm foarte bine, Wi-Fi 5 GHz dual band, Bluetooth 5.0, USB Type-C și chiar și radio, pentru că de ce nu? Poți să asculti radio pe telefon dacă ești pasionat și așa mai departe. Avem și mufă jack, încă nu au renunțat pe telefoanele lor ieftine la mufa jack. Uite că ai un telefon într-un pachet complet. Iar acum hai să vorbim despre ceea ce nu-mi place la acest telefon. Unul dintre aspecte ar fi metoda de deblocare. Chit că folosești Face Unlock cu camera de pe față
sau senzorul de amprentă, ei bine, te vei plictisi până se deblochează telefonul. Cel puțin este prima oară, din experiența mea, în care Face Unlock-ul cu o cameră fără senzor biometric este mai rapid decât un senzor de amprentă. Chit că este optic, chit că este senzor clasic. Următorul aspect este calitatea audio. Chit că ascult muzică pe căști, chit că ascult muzică pe difuzor, calitatea este mediocră și nu pot să spun că aș recomanda acest telefon unor pasionați de muzică. Iar acum, hai să vorbim despre adevăratul aspect care mă deranjează pe mine la telefoanele de la Samsung în ultima vreme și este vorba despre plastic. Ok, pe telefoanele ieftine și entry level înțeleg să fie plastic, înțeleg să nu fie un plastic de calitate. Dar în momentul în care am un telefon undeva în jurul sumei de 1600 de lei să-mi flexeze spatele și în momentul în care apăs pe spate să mi se atingă bateria sau componentele din interior, am înțeles că vor să omogenizeze designul de la seria entry level la seria mid-range, da? Pentru că dacă stai să pui Galaxy A21s și A31 unul lângă celălalt, e bine, nu-ți vei da seama. Calitativ arată la fel, greutatea este asemănătoare și atunci nu poți să spui, bă, ăla e mai ieftin decât celălalt, ăla e mai urât decât celălalt. Nu, sunt niște telefoane care arată bine până când pui mâna pe ele și simți plasticul acesta. Plasticul pe care l-am simțit acum 3 ani, 4 ani. Dacă mai țineți minte, făcusem review la Nokia 4.2, cred, 4.1 sau 4.2. Un telefon negru care avea aici LED-ul de notificări încorporat în butonul de power. Ce-i drept, era făcut din plastic în totalitate, însă senzația pe care o aveai când îl țineai în mână era mult mai interesantă, părea mult mai bine făcut decât telefoanele acestea moderne. Sunt supărat că e un telefon destul de scump și culmea, sunt alternative mult mai bune chiar și de la Samsung, A50, A51, A70, A71, chiar și A40. A40 mi se pare în continuare un telefon mai interesant decât acesta și decât A41, pentru simplu motiv că nu-ți dă senzația aceea de telefon ieftin. Tragem linie și pot spune că Samsung Galaxy A31 e un telefon care încearcă să le facă pe toate, dar nu reușește să le facă bine pe niciuna. Poate experiența software, însă aceasta este împiedicată de chipset. De ce? Pentru că nu avem o performanță extraordinar de mare. La capitolul gaming se descurcă, însă nu o să poți să joci PUBG sau Asphalt 9 la nivel competitiv sau să te bucuri de o experiență de gameplay foarte fluidă după, eu știu, jumătate de oră, o oră de gameplay. În același segment de preț avem Mi Note 10 Lite, care este făcut din materiale ceva mai premium, ecranul este HDR10, ai un pachet ceva mai premium, să spunem, cam în aceeași zonă de bani. Cam atât pentru astăzi, până data viitoare știți ce aveți de făcut, nu uitați să verificați descrierea pentru link-uri utile și prețuri actualizate și totodată dați-vă cu părerea despre A31 în secțiunea de comentarii de mai jos, iar eu chiar sunt curios să văd ce părere aveți despre noua serie de telefoane A de la Samsung.